Copiază asta în România și garantat intri în trending. Nici măcar nu trebuie să vorbești. Clipul ăsta cu 11 milioane de vizualizări e o simplă shawarma, împachetate cu buchete de flori. Nimic complicat, dar iese din tipar, vizual. Dacă îți place shawarma, instant dai share. Faza e așa, pagina asta face același conținut, zilnic. Doar prezintă shawarme mari, pline, uneori cu o mică variație. Flori, cutii exagerate, volum exagerat, a testat, a văzut că merge și acum repetă fix acest format. Și funcționează, milioane de vizualizări garantat. Și înainte să spun cum poți face și tu asta în România, nu uita de follow. Îți arătăm exact ce tipuri de content poți testa pentru business-ul tău. Ai o șaurmerie sau alt tip de business alimentar? Fă produsul vizual ieșit din comun. Mai mare, mai simpatic, mai wow! Nu trebuie să vorbești neapărat, dar totuși recomand să zici câteva cuvinte. Dar neapărat trebuie să testezi. Adică să testezi mai multe tipuri de conținut. După ce găsești ce merge, repetă obsesiv acel format. Asta este acum TikTok-ul și Instagram-ul. Comentează repetiție dacă vrei o listă cu tipuri de conținut pe care să le testezi și tu, ca să-ți găsești formula virală.